Bine v-am regăsit! Berbec, există riscul de a te grăbi chiar mai mult decât de obicei și de a face tot felul de lucruri neinspirate din acest motiv. Cei din jur nu au obligația de a ține cont de ceea ce vrei tu. Taur, e foarte important să te controlezi mai mult decât de obicei, pentru că există tendința de a ignora pe cei din jur și de a ține cont doar de propria persoană. Gemeni. O zi caracterizată de o energie debordantă care se va manifesta însă și în latura ei negativă, de exemplu prin grabă, egoism sau exercitarea autorității. Rac. Există o parte bună prin faptul că vei simți nevoia să te manifesti mai mult, să te exprimi direct. Partea cealaltă neplăcută vine din exagerări ale tale sau ale celor din jur. Leu. Ar fi bine să pornești de la ideea că tu ești deja obișnuit cu energia pe care o aduce ziua de astăzi, dar există în jurul tău persoane care nu sunt în aceeași situație. Fecioară. O zi importantă pentru recuperarea unui capital de imagine pozitivă pe care l-ai pierdut recent. Este bine să nu lași în seama altcuiva acest lucru pentru că nu îl va face la fel de bine. Cu detalii despre următoarele 6 zodii revin imediat.